Salutare tuturor, sunt Răzvan, iar astăzi ne jucăm Metin 2 Singapore. Da, și mă găsiți sub acest nume, Răzbi Gaming 23, ca și numele canalului și welcome to Metin 2. Da, știu, am înțeles, mă. Nu pot să-l pun în română, nu de aici. Că de aici. Ia, așa. Așa e mult mai faină. Na bun, poc. Ăla-i mă, tată, mă. Ăla-i, mă. A, uite. Next page. Da, nu pot. Bun, să spargem cățăii. În lupi nu o să dăm pentru că o să ne... Ba nu, lupi alfa ne trebuie, din câte știu eu. Deschidem ăsta, punem papucei de vânt. Hai, mă! Oh, level 2 quest. 10 căței. Nebun, pam. Aniu. Ale, mă, tată, mă. Unde mai sunt? Aici. Ho. Bun, deci n-am pățit nimic. Am așteptat doar să-mi vină noul microfon. Razer Cracker 7.1 Chroma. Wow. Bun. Și în continuare am o problemă cu PC-ul, care o am de o lună și n-am putut să o remediez până acum. Asta e plus 0, las că o facem noi. Ce trebuie, punem un al doilea. Bun. 10 lupi. Bun, tătuțule. Probabil vă întrebați de ce iau itemele de jos. Pentru că ca să fac bani, eu le pun la magazinul general. Da. Și se fac bani din asta. Asta nu, pentru că e un lup alfa și ne trebuie la o altă misiune. Hunger. Pe aici mai sunt. Alpha Blue Wolf. Nu sunt. Pe aici prin vale, dacă nu mai sunt. Bun, să facem o grupă. Good job! Easy, man! O cască. 5 lupi alfa. Un metin. Dar nu stau să-l bat pentru că am level mic și până îl bat mă apucă Crăciunul. Educația. Las că mergem noi mai târziu la școală. 650. Bun, încă 4. 2, chiar 2.
Deci să vă spun și problema care o am cu PC-ul. Păi de la un timp îmi merge în lag și lag rău de tot. Întregul calculator, nu doar jocuri pe care sunt. Alpha Loop. În acest episod o să mai discutăm anumite probleme pe care le am la acest canal. Păi, în legătură cu seria de FIFA 14 Career Mode cu Liverpool, nu mai am acea serie deoarece am fost nevoit să reinstalez FIFA pentru a instala Liga Românească în FIFA și să șterg și de acolo de la documente din FIFA 14 să șterg acel folder. Și acolo mi era toată cariera și celelalte cariere, setările la tastatură, toate erau acolo. Și na, ce am primit? Scut, ăla tată. Bun, level 5. Hungry Blue Wolf. Bun, lupi înfometați albaștri. Blue Wolf, Hungry Blue Wolf. Ok. Level up. Hungry Blue Wolf. Aici. Aici sunt câți vrei. Încă unul. What? Mi se pare că am bătut mai mulți. O, la bate metinul. M-aș băga și eu, dar nu țăgan. Să mă bag pe el, că e metinul lui. Și o să-i stric și drop-ul și nu o să avem parte de nimic, nici eu, nici el. O, de astea de jos pot să le iau. Dă-mi-le mie. Hai mă, gata mă. Niciun hit n-am dat. What? Mouse-ul, ești nebun? Oh, uite, aici terminăm și noi quest-ul. Și o să schimb Windows-ul. Nu știu când, dar de schimbat 100% o să schimb. Good job! Easy, man! Easy. Și ce-am primit? What? Bă. What the fuck? Nu știu ce am primit. 10 Hungry Will Bear, cred că. Mai bine 20 de din astea și un random item primim și 20% nu știu cât. Mai bine merge noi să ne facem skill-urile. Mă nervezi tu că tot stai aici. Nu-i bun. Și ce-mi trebuie am să țin? 20 orci. E ok. Asta e bun la orice. Hopa, stați o țără, hopa, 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 hopa. Dăm hide, dăm hide.
Ce lag de la shop-uri. The fuck? S-a apărut și chestia asta cu numele. Ok, deci de aici. Pentru că dincolo e mental 100%. Da. Pun doar pe aură pentru că vreau să o fac la level 18 M1 din prima. Și acum să mergem să facem și quest-ul. Și cred că ultimul quest o să fie. Să omorâm 10 lupi și închidem și noi filmarea. Hungry Wolf. Hungry. Hungry Blue Wolf. Le iau că le vând la magazin. Se pare că o să facem asta în episodul următor. Am făcut 5 quest-uri, ajung. Păi cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să rupeți butonul de like și noi ne revedem desigur la următorul episod. Pa lume!